Oprizim porumbelul de pe licitație cu seria 1186456. Este un mascul reprodus în luna septembrie. A schimbat deja patrutene. Foarte bine încheiat, foarte bun la mână, musculatură foarte bună, echilibrat, un mascul foarte frumos. Are catată pe D103, un fiu de alu D004 cu 180, o pereche celebră care a reprodus mai mulți porumbei de top. D103 a fost concurat 3 ani cu succes și în 2022 a reușit 18 națională As Extrem, iar în 2023 a reușit din nou 2 etape de maraton extrem cu clase foarte bune. Probabil că va fi oprit la matcă. Iar mama acestui mascul este o altă femelă foarte bună de lotul de zbor, de D075, femelă care a reușit locul 7 Birzai Palmares 3 ani, fiind reprodusă din tată incest pe 1 Maduna cu 1 Tartu, iar mama este o consanguină pe familia lui Superverdă, pe Nicita. Un mascul numai bun din perecheat, un mascul foarte frumos.